Bună seara! Bună seara celor care vin în live-ul meu, live-ul numărul 3. Eu sunt Natalia și vreau să vă invit astăzi la un subiect foarte delicat, la o temă de discuție despre educație și despre generația nouă în contextul acestei educații. După cum cunoaștem noi, educația timp de 100-150 de ani nu s-a mai schimbat. Știm că telefonul a devenit mai performant, știm că mașinile au devenit mai performante, s-a schimbat și cutia de viteză, de la mecanică la automat. Am devenit cumva mult mai modernizați și în ajutorul casei cu diferiți roboți, mașini de spălat vasele, mașini de spălat hainele. Cine cunoaște și cine se folosește de diferite aparate electrocasnice, totul este mult mai modernizat. Trăim într-o epocă unde noi avem și în vocabularul nostru ceva nou, avem noțiuni noi care au apărut. Deci totul este cumva într-un tempo cu dezvoltarea tehnologiilor. La fel, tehnologiile au intrat în familia noastră, în gentuța noastră sau în buzunarele noastre, prin telefoane performante, prin carduri bancare, prin căști, da? Prin stick-uri de memorie. Și generația noastră trăiește o dezvoltare tehnologică imensă.